găsit. Suntem foarte bucuroși să vă vedem aici, la sala cu orgă, la recitalul solistului teatrului nostru miric, Vitalie Cereș. Vă mulțumim! Înainte de a începe programul, vă rugăm foarte mult să deconectați telefoanele mobile. Vă mulțumim! Așadar, protagonistul acestei serate, Vitalie Cereș, este absolvent al Colegiului de Arte Plastice Reghen și Institutului de Arte Gabriel Muzicescu. Din anul 83 a fost solist la Filarmonica Națională, din 93 este solist la Teatrul Național de Opere și Balet, Maria Lieșu. Împreună cu trupa operei a efectuat mai multe turnee prin diferite țări europene, inclusiv Belgia, Germania, Italia, Marea Britanie, Portugalia și Grecia. În anul 2002 a prezentat cu mare succes publicului din Anglia rolul lui Zaharia din opera Nabucco de Verdi. Participă cu succes la mai multe concerte și festivaluri internaționale. Este menționat în Dicționarul Român a Personalităților și Enciclopedia de Arte din Moldova. Programul seratei de astăzi prezintă romanțe celebre și arii din repertoriul teatrului liric. Handel, aria lui Xerxes, din opera Xerxes. Interpretează Vitalie Cereș, la pian Olga Korobenko, maestru de concert la Opera Națională și Academia de Muzică. Handel.
lo zorastro din flautul fermecat. Unul dintre personaje principale ale operei, Zorastru reprezintă casta secrete religioase a Egiptului. În palatul lui se află fiica reginei nopții pe care o caută îndrăgostitul Tamino. Două arii din flautul fermecat.
invităm în scenă solistul Vitalie Cireș. Să vedem cu el că va.
crescendo, lo schiamazzo va crescendo, grande forza poco a poco, lo lanciare poco a poco, sempre ancora va per questo, che non sempre va per questo, va per scambio, pronto, e ti fanno voce, alla vita vuoi che scambi, si propaga, si raccoglie, e più lancia l'espansione.
версию Алексея Толстой романса «Благословляю вас, леса». Thank you.
Наталья Черешь вам представит самый трагичный персонаж в истории музыки Руси. До арии вин опера Борис Годунов де Мусорский, о адеварате драму музикале, каре дезвелює трагедия де сигуратате от самого Борис Годунов. Слезы, но слезы.
Spanie din 1560, din opera Don Carlos. Thank you.
compozitor napoletan de la sfârșitul secolului al XIX-lea, romanța Ochii de fată. Thank you.
consiliere. Vitale Cereș este un mare amator nu numai a operei, ci și a jazzului. Pe parcursul unui turneu prin Marea Britanie, împreună cu un coleg englez, Vitale compune un text în limba engleză, după ce apare și o melodie originală. Astfel a luat naștere o piesă vocală, Mr. Jazz. Mr. Jazz, vă așteptăm în scenă. Thank you.
seară ați fost alături de noi. O seară bună! La revedere!